Adeziv transparent Classic Fix. De neînlocuit în timpul renovărilor. Lipirea estetică a elementelor decorative poate provoca probleme. Adezivul transparent Classic Fix este soluția ideală pentru lipirea unei game largi de materiale. Mulțumită formulei sale unice, acesta devine invizibil după uscare. Perfect pentru materiale plastice. Ideal pentru sticlă. Este ideal pentru finisaje. Lipirea rapidă permite montarea elementelor ușoare fără suport. Formează o îmbinare puternică cu metalul. Classic Fix. Rezultate garantate, fără urme vizibile de adeziv. Adeziv transparent Classic Fix. Ideal pentru lipirea elementelor transparente, cum ar fi sticla, dar și alte materiale.